Bună ziua! Astăzi vom prepara o omletă cu ardei și cârnați. Pentru această rețetă ne trebuie 5 ouă, 2 cârnați semi-preparați tăiați în rondele subțiri, un ardei gras galben tăiat în cubulețe, jumătate de ardei capiat tăiat în cubulețe, patru fire de ceapă verde tăiată în rondele, două linguri cu ulei de măsline pentru călit legumele și pentru uns tigaia, jumătate de linguriță de oregano, jumătate de linguriță de sare și jumătate de linguriță de piper. Punem uleiul de măsline în tigaie și așteptăm să se încingă puțin. Mai păstrăm ca să ungem tigaia atunci când vom prepara omleta. Uleiul s-a încins, acum adăugăm cârnații. Îi lăsăm pentru un minut. Amestecăm puțin. Acum adăugăm ardeiul galben, cel roșu și ceapa. Le lăsăm pentru 5 minute ca legumele să se înmoaie. Amestecăm din când în când. Legumele s-au înmuiat, acum stingem focul și le lăsăm să se răcorească puțin. Peste ouă punem sare, piper și oregano. Le batem bine cu untel. Acum punem legumele și cârnații care între timp s-au răcorit. Le amestecăm și mergem cu ele la aragaz pentru a prepara omleta. Punem aceeași tigaie pe foc, o ungem cu ulei dacă mai este necesar, la mine nu mai este nevoie pentru că are destul, și așteptăm să se încingă. Tigaia s-a încins, acum adăugăm ouăle, distribuim puțin legumele și cârnații. Și așteptăm ca omleta să se coacă pe o parte. Ca să o întoarcem pe partea cealaltă ne folosim de o farfurie. Așa este mai ușor. Punem omleta pe farfurie. Apoi punem tigaia așa peste farfurie. Și întoarcem. O mai lăsăm puțin să se rumenească și pe partea cealaltă. Apăsăm puțin cu paleta și o lăsăm pentru un minut-două. Verificăm să vedem dacă s-a copt și pe partea cealaltă și dacă s-a copt o luăm și o punem pe farfurie. Omleta este gata pentru servit.
Este minunat să petrecem timp împreună, explorând rețete noi și delicioase. Dacă această experiență culinară v-a captivat, vă îndemn să vă abonați la canalul meu pentru a nu rata viitoarele rețete. Vă doresc o zi plină de arome și satisfacții culinare!